Minecraft. Nu știu dacă este corect spus un nou episod pentru că este primul. Avem aici deja lumea pe crearea, nu știu dacă am zis corect, se creează, adică putem să o creăm. Avem numele Minecraft cu Sirius, vedem aici Minecraft cu Sirius și vedeți aici seed-ul, să ascultați seed-ul ce zice, da? Haideți să începem. Avem setările date dinainte de a începe videoclipul. Sper să vă placă, să dați like, la fel ce vă zice și seed-ul, și să fie un videoclip plăcut pentru fiecare. Hai să vedem unde ne dă. Ok, în copaci. Clasic. Ok. Spruce! E lemnul meu preferat. Putem să construim foarte multe lucruri cu el. Nu prea aș vrea să mă lungesc extrem de mult cu acest episod. Totuși, ca asta am zis și la primul și ăla a avut un minut. Nu va fi chiar așa de extrem. Dar voi încerca să fac cât mai multe lucruri într-un timp destul de bun. Bine, nu știu dacă acum am zis corect pentru că nu fac speedrun. Deci e ok. Hai să stăm pe aici să luăm niște piatră, că e mai jos nivelul unde e piatra. Sper să vă placă cum construiesc. M-am mai gândit puțin. La alt fel de videoclipuri în timpul ăsta când n-am filmat. Felul ăsta de videoclipuri, nu știu dacă am zis corect, genul ăsta de videoclipuri va fi iron deja. Ok. Va fi, nu genul, nu știu cum să zic acum. Un videoclip care ar fi și ar apărea cât mai în perioada asta, nu știu cât de curând. Va apărea un videoclip cu niște lucruri, orașe, nu știu cum vreți voi să ziceți, de lemn, nu sunt. Adică un stil, unele sunt medievale. Cred că am 3 hărți să vă arăt, cred că 3 sunt. Nu știu, nu sunt sigur acum. Așa, și o să vi le arăt, să vedeți și voi cum construiesc, pentru că în acest episod nu cred că o să ne apucăm acum de a construi, totuși că avem fix tot ce ne trebuie în zona aceasta. Nu cred că o să ne apucăm în acest episod. Dacă o să mai vreți episoade, să-mi ziceți în comentarii. Totuși, că nu mă stabilesc acum, dacă o să vă dau eu seed. Am făcut 2 târnăcoape. Aoleu, Doamne. De ce am făcut eu asta? Nu știu. Ok, nu o să-l arunc, o să am nevoie la un moment dat de el. Și un furnace. Ok, eu cred că e suficient. O să lăsăm asta așa și hai să ne ducem după niște mâncare, dar hai să urcăm pe munte. În ce parte era? Câmpie? Ce e aia? Ok. Am uitat de unde am rămas. Arată interesant. O să vă dau seed-ul în comentarii. Sper să nu uit. Dacă o să uit, aia e. Bine, cel mai probabil la editare o să-mi aduc aminte. Cred că videoclipul va apărea astăzi, eu când filmez este joi. Cred că videoclipul va apărea vineri. Bine, acum nu știu când îl vedeți voi. Eu acum îl filmez joi seara. O să încerc să-l editez tot acum și vineri să apară sau o să-l postez asta, dar nu știu cine se uită la ora asta. Deci, ok. Am vrut să vă zic ceva. Vorba de skin. Am mai făcut 3 încercări de videoclipuri și bine, n-au fost greșite neapărat, dar au avut niște probleme. Asta sper să fie bună. Acum nu știu. Nu-i? Nu, aici ar putea să fie powder snow. Nu. Ok. Nu. Da, cred că nu. Cred că aici trebuie să vin cu niște blocuri. Dar nu știu, cred că nu mă aventurez acum. Hai să colesc oarecum zona. Vorba de skin-ul nu ăsta. Nu va fi ăsta. Eu știu cum va arăta skin-ul. Deci știu perfect cum va. Nu, aici ne plasăm pe muntele ăsta, undeva pe sus, pe acolo, pe munte. Arată foarte frumos. Ok, era să mor și eu și el. Bine, el deja a murit.
de skin știu cum va arăta, v-am zis, dar încă nu l-am pus oarecum, nu știu, în funcțiune, nu știu dacă e corect. Nu l-am pus să-l creez, nu l-am pus în... Da, nu știu de ce repet aceeași chestie. Nu-l creez, încă nu m-am apucat să-l creez. Așa, bine, în sfârșit mi-a ieșit. Ok, bine, bine. Dar, urăsc Powder nou ăsta. Trebuie să fac papuci encantații de ce? Ok. Mă aventurez pe aici prin Powder nou. Zici că, da, nu e Powder nou, e bine. Dar nu știu, Powder nou are o textură, dacă te uiți. Vezi cum o are? Și cum are blocul normal? Are o textură. Se observă, uite, ăsta e Powder Snow. Trebuie să uiți pe jos. Ăsta nu e, ăsta e. Ăsta e. Ăsta și ăsta este. Îmi place foarte mult cum am făcut efectele alea de lângă ecran. Nu, așa. În sfârșit am ajuns la undă asta. Îmi place rău cum le-au făcut. Nu știu dacă o să mă așez în zona asta. Momentan o să mă așez undeva pe jos. Hai să nu dau de Powder Snow. O să mă așez pe jos și voi să-mi ziceți în comentarii dacă vreți să ne așezăm pe acest munte sau nu. Cred că o să mă duc pe acea insulă. Aoleu, era să mor. Cred că o să mă duc pe acea insulă să... Ok. Hai să iau niște mineruri de aici. E aproape mor. Trebuie să am grijă. Să-mi ziceți dacă o să vreți să facem și o serie de hardcore. Să facem o serie de hardcore. Sper să fie apreciat acest videoclip. Oricum eu o să mai fac episoade din această serie pentru că n-am cum să o închei acum. Poate... Oh my god. Stai să-mi pun astea. Așa. O să așteptăm puțin aici. Vorba de hardcore. Nu știu cât de... Voi vedeți caracatița aia? Ce aia? Okay. Nu știu cât de curând o să facem o serie de hardcore, dar dacă o să apreciați acest videoclip, o să mai fac sigur episoade cât mai des. Dacă nu o să-l apreciați așa de mult, o să le fac puțin mai rare, dar până atunci o să le fac cât mai des. Când o să avem două serii de Minecraft, adică una de hardcore să zicem. Cred că aia cea mai întâlnită va fi de hardcore, adică pe aia o să joc cel mai mult, ca să știți de acum, pentru că aș vrea să fac 50 de zile pe Minecraft hardcore. Dacă o să vreți și ultra hardcore, cine nu știe ce e hardcore sau ultra hardcore, pe hardcore, dacă ai murit, ai pierdut lumea. Dar pe ultra hardcore, dacă ai... Da, e la fel, ai murit, ai pierdut lumea, dar mai e o excepție. Dacă ți-ai luat damage, nu te mai poți regenera. Practic, ultra hardcore, nu știu dacă e neapărat acum inventat de Minecraft, e pur și simplu o setare în joc, care poți să faci să nu te mai regenerezi. Și e destul de, nu știu, e foarte... Nu știu cum să zic acum, e destul de greu să supraviețuiești pe ultra hardcore, dar pe hardcore, acum nu știu, va fi foarte greu să vedem. S-ar putea să nu supraviețuiesc primele 50 de zile, nu să mă la chestia asta, nu sunt cel mai bun. Dar nu știu, e foarte ciudat spawn arat, dar... Alea, nu e ciudat deloc. Dar, nu știu, 30 de biome-uri una lângă alta, e destul de mare. O să tai aici câțiva copaci, ca să pot să-mi fac un loc unde să pun niște chesturi și cred că în episodul următor o să ne ducem la minat și o să ne așezăm baza în locul potrivit pentru o să ne așezăm cufărele și furnace-ul și crafting table-ul în locul potrivit, adică unde să începem prima casă. Ok, scuză-mă, ca să nu mai vezi nimic. Nu cred că trebuia să arăt asta pe filmare. Dar nu contează. Așa, hai să ne punem fiecare lucru aici și să vedem ce mai facem. Așa. Pat. Am dat seama acum. Ok. Eu nu sunt...
așa de vechi pe Minecraft, adică cred că mă joc de 3 ani, 4 ani. Sper să nu vorbesc greșit, să vorbesc prostii, dar cam de atâta timp mă joc eu, cred, nu știu, n-am numărat acum anii, pe mine m-a interesat să mă joc. N-am Optifine, cred. Da, nu cred că am Optifine. Asta va fi dificil. Ok, o să ne trebuiască un pat. Nu știu ce o să fac eu. Sper să mă descurc, sincer, fără pat. O noapte. Cred că o să facem numai o noapte în zona asta, pentru că n-am pat. Nu cred că asta e cea mai bună dovadă că o să fac cel mai bun lucru, că o să fac doar o noapte, dar... ok, o să fac doar o noapte. Da? O să supraviețuiesc doar o noapte aici. O să mi le organizez eu. Cel mai probabil o să mi le organizez, dar când va trebui, când nu va fi timpul. Ok. Bine. Noaptea asta va fi lungă. Și trebuie să mă uit din prejur împrejur că pot să primesc o săgeată în cap și să mor. Și mai bine mănânc. Nu mai mănânc bucătărie. Ok. Cred că nu o să vă plictisesc așa de mult cu noaptea asta. Am început foarte bine. Cu un creeper care a explodat. Scheletele ăsta... așa. Și încă un de ăsta care vrea să mă moare. Doamne, scuzați-mă că n-am vorbit, m-am speriat de nu mai pot. Că muream... nu de tot. Am văzut că s-a făcut zi, m-am ascuns într-o zonă, într-o peșteră, într-o gaură, într-o cum vreți voi să ziceți. Cazi, să nu te mai văd, să nu te mai văd! Mi-a dat arcului. Ok. Deci nu vreți să știți cât de tensionat am fost. Doamne, deci era să mor. Mor! Ok, am făcut cursul. Deci, uitați, aici a explodat creeper-ul. Fix, am ieșit și eu acolo. Am văzut că s-a făcut zi. Și a explodat creeper-ul aici. Deci m-am speriat. Deci, n-am auzit că am umblat puțin la setări cât am stat pe pauză. Cât a trecut noaptea și am umblat puțin la setările Minecraft-ului și am dat mai încet volumul la Minecraft. Adică la 0. Nu prea o să mai audă mult. Da, adică nu se mai aude nimic. Nu că nu se mai audă mult. Ce e acolo? Cred că e unul la de gardieni auzi. Nu mai țin minte cum se numea, de drownți. Da, ok. Olo. Era să mor. Cred că o să încheiem videoclipul aici. Am avut suficiente astăzi. Adri. Ok, bine. Am avut tot, nu contează. Toate lucrurile le-am avut. Deci, aici o să încheiem videoclipul. Dacă v-a plăcut, sper să apăsați pe butonul de like și o să revenim cu alte episoade. Pa!